să ne jucăm din nou același joc. Ca astăzi vă pui încă un videoclip, dar vreau să facem pe cu ăsta, că cred că vă... Dar nu mai te pune! Că am apăsat deja. Ok. Ce easy parkour! Cei dacă nu s-au uitat la videoclipul 1 să te uite. Să dați like și subscribe din nou, că în toate videoclipurile trebuie să zic. Oh my god! Și eram prea aproape ultimul. Care, adică pe primul. Hai că vreau să-l termin. Pentru a, dacă termin acest, ba, voiam să zic. Ce te uite aici. O pisă, sunt infractor. Ah, dore mi fa sora, si? Bagă-te și tu în închis. Ok. Poliția pleacă. Doamne, ce de tip. Habar. Ce-a fost ăla? Habar. Nici n-am să spun. Stop. Stop. Suntem în iepuraș. Stop. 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 Suntem în or. Stai nisip mișcător. Stop. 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 Aveam ce. Dar nu mai te opri, mâzga aia oprește. Cred că. 1, 2, 3. Cam. N-a fost easy mere. Nu, e creștere de preș, mâncați mâna. Ce bine că n-au luat. Sus. Ban. Apasă-mă o dată. Bătaie, Fionul. Nu. Fionul. Jingle bell, nu stai. Hana bani stulai, hana stop stay. Jingle bell, no hey. Hana bani stulai, hana stop stay. Jingle bell, no hey. Hana bani stulai, hana stop stay. Jingle bell, no hey. Hana. A dat cineva cu petardă. Și acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut să dați like și subscribe. Poate mai ținem puțin aici. Mai ținem puțin, dar cred că nu mai se poate. Așa că pa, pa.